Fă cu ochiul, Billy. Cu ochiul, bă. Așa. Să freza nițel. Lasă-mă freza, dă cu mâna în fără, așa. Așa, dreapta. Hai, mă, joacă! Nu mă lua pe mine, mă. Trăznește, mă! Nu mă lua pe mine. Ce nu să nu te iau pe tine? Cu mâna sus, Billy! Bă, că prea am buzunar. Dai din cur! Dai din cur! Tare! Așa! În buric! În buric, bă! Da, nu uita să vezi. Uite-te la Hena. Stai, mă. Păi stai dracu acolo! Ce mă, stai, Hai, mă, dă-i ca lumea! așa. Da, stai, mă. Dă-i salut lui Marcu! Dă-i, mă, salut lui Marcu! Hai, mă, joacă! Dă-i tare din picioare!